Bine ați venit la un nou episod de Terraria Let's Play. Haideți să continuăm cu asta. Să batem Brain of Cthulhu. Bun. Da, uitați, ăștia trebuie să-i omor, zic eu, ca să-mi dea chestii ca asta. Fișul sample. Uitați. Trebuie să mă feresc puțin. Crimson Or, fișul sample. Așa. Continuăm. Și acum i-am la jumătate din viață. Și acum o să îl bat. Bun. Asta a fost Brain of Cthulhu. Deci a fost chiar slab, zic eu. Ies ca să mi se salveze itemele. Lumea asta o șterg. Mihai Sword. Intrăm în el. Și haideți să ne facem chestii. Așa, crimson. Haideți să băgăm niște lucruri în cufăr. Ca arcul ăsta. Astea. Rope. Leader. Să zicem. Să vedem. Atât. Hai să luăm crimson. Mult. Și ce să ne facem prima oară? Haideți să ne facem un pickaxe întâi. Să facem un hammer. Sabie. Pickaxe-ul ăsta îl dăm la gunoi, înlocuim. Luăm sabie. Și armură. Nu ne mai putem face nimic. Bun, dar ne-am luat ce ne-a trebuit. Sabia 22, 25, chiar dacă e mai bun. Asta îl folosesc mai bine. Asta de-abia îl controlez. Harpon. Așa. Hammerul. Asta îl băgăm. Și acum, așa. Crimson. Deci, vedeți, și hammerul e mai puternic ca sabia. Cu un damage. Dar asta dă mai rapid decât hammerul. Uite sabia. Uite hammerul. Și, uitați. Acum. Dacă îi dau la ăsta una, da, două îi dau. Și cu ăsta chiar dacă îi dau două. Îi dau tot două. Deci, așa mai mult în multe lumi. O groapă floapă. Dar a fost destul de bine. Dar că nu a fost chiar la fel. Am bătut Brain of Cthulhu. Deci acum avem pickaxe-ul ăsta. Uitați cât power pickaxe are. 70. Așa. 12 melee damage. 12 critical strike change. Fast speed. Weak knockback. 70 pickaxe power. Ability to mine hellstone. Și acum putem mina hellstone. Și cu el, adică armura de hellstone e cea mai bună din free hard mode. Bine? Și noi trebuie să ne facem mai multe chestii acum. Mai ales să-mi iau niște aur.
dacă am. Să fac aur. Da, să nu mai fac pereți din aur, că trebuie să stau un an aici. O să îmi fac altcândva din aur. Uitați ce bun e hammerul ăsta. Dacă îi duc eu la ăla din hard mode, ce bun e. E de la ăla. Doar că nu mai l-am pe aia. Adică parcă mai am. Doar că există o grămadă de hammer în hard mode. Chestii. Am luat woodwall. Woodwall. Distrug casa lui Guide. Așa. Și haideți continuăm să rugăm. Au, ăsta de aur. Peretele de aur. Așa. Și așa. Acum să punem cât avem de wood. Și să vedem dacă ne ajunge. Atât. Nu ne ajuns. Mai avem unul. Sigur, nu ne ajunge unul. Mă duc să rup niște cose. Puteți să rapid rupe screen-ul. Dar unul din hard mode care l-am eu, Pickaxe, e super bun. Rupe și blocuri și lemn. Copaci, același. Bine. Stai, nu mai pot trece. Bun. Trebuie woodwall. Mult. Foarte mult. Da, inventory full. Dacă ne facem așa. Ajung. La 180. Haideți să vedem dacă ne ajungem. Deja 127. Mai am deja 127. Adică mai am 127. Mă enervează că nu poți de la distanță. Dar e un item. Dar este un item care poți. De la deportare de unde vrei până unde vrei. Știi? Și ăla e super folositor, cred eu. Pentru că te poți bate cu bossii de la depărtare. Deci asta e super. E super folositor. Cred. Dar o să vedem dacă există sau parcă e un mod, nu știu. O să vedem pe parcursul timpului. Și acum să... așa. Aproape am terminat. Așa. Acum punem torțele.
Acum luăm... N-am asta. Aruncăm cobblestone, aruncăm astea. Luăm 4. O să vă arăt de ce. Uite. Acum punem 4. Dăm pe el. Și spawn. Bun. Și acum să vedeți. Acum să zicem dacă mor aici. Băi, are o posibilitate să fie mort. Și lăsăm. Ce ne trebuie. Să vedem. Așa, acum ne craftăm. Aici. Asta. Și asta. Știți, ca la guide. Doar că am făcut camera asta mai mare. Petul meu. Așa. Și gata, acum așteptăm. Ăsta a fost episodul. La revedere!